Ndërësit rëmenjë që dojë hitë juve flatës, bunëve sjara. Prota vë Kristëses tuc, a istë vjara që save stërkutu në këndureri molt bune, tuc rëmenjë. Tora mahima uzdemu nali lështi jeste mene, që tërku ali retëshej Jurukasti. Ari patru enj, kurjace di hora doksat, ali administrativi lungjëri, strag ti lipseshti infrastruktura a kejure, kala esti asparte, tu multi bilokri, ku groj multi, kurjace kafte, ca si ndraga este gjeure, që si zbagë mena instancili cilari dësupre. Toleranca mi dhen të tutti pikli a karburantru që nulli umple kushtili ali tregti, a isti dzeci shi a cej që zjaku aplikara a fokre ca strake të site tute subjektili. Memorialu a protulu patriotis a o Jurukast esti une pike kama që u ved turistje, ma iste vra si cene pëstrite ke ore onvelite jarba di Afrikëra. A is memorial ari une vlere historike, që strag mintja të videri shiominje a biloku, ma shi ksenje. Jurukastu aze ari une qerde që jin qilimanje, ko iste nusa gjunzi të tus qilimanje, ca strake të qerde të krishtera alor. Ku shaj dzez di krevaturi ti shidau klasi, nu se gjung ti tus qilimanje, li pseshti qerdi alti ca si faka o Jurukast, shi prince arë se ankeste iste gjeri se o fapte problem ca si ndrage këtë magjini. Ti kisera që kafte këse bëtorje, a iste dzeli ti acej që zjaku apa shi ku kejure, a o Jurukast se ndush kathi më hale të istë problem. Ti dederi kali marra shtëluj i institucionu, gentian longo, dzeci ke to istë mes u skjesim ti skulari projektu ti ndërgjeri ti lukru ali api ku unë eksuri di 7 milioni di euro. Ndërësis telemotritor, a istara lajmi lashtjes të mene, alire të shej Jurukasti. Ndërësic rëmenj, a istë program di tora sjara, u sudem ti beserka që sveci të hora në kova, unë beserke mult mushate, që të kirolu amonizmu ira ka cel kiro ovea qerdi geodektare që vë fapte monizm, shi tora korjaci alin në kovi, që atësie të hora në kova se në ma multë khmenj ma zek, ma shetë se jalan se në të unë ortodoksin se në shej, shi lore unë inisiative. A iste inisiative, ira alfiqorru Petru Rud, di në kova, shi uloj e a iste inisiative, shi feci mari luk, a dune praz di tuc kurjace și a kurhica su fake biserika. A iste biserike sveții
o biserică mult mușată, biserica o cheamă Aiu Nicola, și o fețele tu pas prăzațele de august, ala întârziuara Stămăria. Fețele tamam cum lipsește cu hrisera ale Stămăriei, fețele și biserica în agurimă intrare în nunt, iar și ritul ale bisericii, dusere în nunt, ca fi un tuți curiață și tuți se-au venit și din afară, ți-au fugit din Ocova, de Athina, nizia nunt, aprindea țer, făcea căruția, beșea seamția și era una ghei mult mușată. Preftul Papu Vanghel, ți ore cu toată inimă, ți învăscută strani de preft, feții învloie ale bisericii, gri mult zbohă știi biserică, știi aiuri, știi toate gheuri ți te găsești ca preftul. Petru Rud este ghea o chesi cu sulfut și cu inimă, că avea un dor cu inimă și nu locăța somul noaptea, să sfățea biserica. Tora îndărăsiți rămeni, o să vedeți în schente ți-ar luat cameramanul a nostru pe limba rămânește, ți grești, este Scânder Țingu, o cheamă, ți o știți tu stora, ți-o învățată, o să-ți da în schente buchez de neagurimă ți în faptă, o să o vedeți. Thank you.
βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου. Τώρα, dresiți rămeni, nu vă să las ne aducita este gei, ti contributul ți-ar dată mai mult, to este hora, tuți nocovițe de contribut, ma cam mai mult, cum zesum, prota este Petru Rud, după in Vasil Piliu ți-am luat o entrevistă, este Panu Capuran, ți-ara mastur și-ar faptă mult lucru, cu contribut și fără praz, Colă Piliu ți-a refut aușoli hore, mulți ani și avea un sulfut să ofiția biserica, ma nu putut să o facă și azi vine ora de o fețără este biserică ahed mușată. Noi avem ca tradiție, venim cafea an tu hore, avem 120 de ani que fizemos festa noastră, mas este un an mai mare, că avem și biserică, diversul biserică, este un festum isis ca hore, tu nici 2 ani, să adunare praz de toți nocoviții, de socia de hore, să adunare mulți praz și un an jumătate se buri biserică. Noi, nocoviții, avem un idei mușate, că cafea an, cele mai nețenis, ei noștri, mari ar fapte cardinali, vegile ar fapte nali înapoi, hora este de faptă și vrem hora. Și venim tu pactă dați de electronic și mosi. Cele mai o dar un mes, să joacă tu party, fac pare un colanț, trec gini, cu sorin tuți hămeni, cum zicea și donava, nu him gol hămeni, mai him și cauri, ce zicea că aici. Cristian Cristianos, și him una mea, avem una tradită, și un sape, nu are nicio diferență. Aveți legătură de la aveți trățesc avem legătură, că
simți cu șurini, ma sim mulți ani în Ocova și în fapt tu cu tu în casă. Cel mai vezi Alemania, ind Africa casă pe casă, tot în parei, ca tot în casă, nu nici una diferență. Tora vă întreb, domne Vasil, kaj sveci kama multu, to este engjenec sveci, to jest flukci sveci, mult mușată. E fapt un lucru mult mușat. Kaj sveci ka mene prota, ma dapoi avea ajutare tuți. Tuți aici era Petru Rud. Ma nu s-a Petru Rud, nu se face ceva de fără. De aici biserica, mine eram mic, aveam un bete că o să facă 30 de ani. Era Petru Rud și după Petru Rud vine toată chora. Bravo. Și una multă bravo, accesi Panu Caporan, care era ahimastor de aici biserica, că o face cu vulnetă mare, cu vrere mare. Și cum zicem noi, România, ioare vrere, se fac lucru bun, se face un gei mușat. Ma protul, cum ziceți, din anul era Petru Rud și după e istorie cu Panu Caporantul. Mult bună. Aici este una ghere mușată, o văzuși biserica nunt, stulusită. E mușată că o facem cu sudora noastră, o facem cu chora noastră. Nici biserica, nici stetul, kratul, asta nu băgămenă. E ceva. Nizați Petru Rud o sufisem. Și după după Petru Rud ne sunt toți ca chora. Bravo, bravo. Zbinează mintea și menile și toate aceste gheții fețuri mușate. Și clima noastră este să vedem mai de gheai că chora are nevoie de alte gheai de cale, de apă, avem problemă. Clima este să și alte gheai ca chora, că mai și putem de bașchi și de alte gheai nu avem cu copii. Care stau mult, zbinează în Ocova, zbinează România. Care stau mult, Vasil, ți veniți, to este misiunea noastră pe limba românește. Domne Panu, cât am avut mine și ne-a răzea sau, și după Petru Rud, ai făcut și tine ai pistusini mult la biserică, ai dat mult lucru, te este biserică, ai înmușată, ți aveți apta ori. Ia ține dau zbor, cum utisit prota? Utisi Petru, după știne de înapoi, cu lucruri, cu gea? Aici biserică, utisi Petru Rud. Lu ok de la muier sau de la fiata lui, ți-a mine vreau să facă o biserică și îi fură toți dacă să facă să biserică. Și Petru Rud cu echipa lui de Athina, cu ficiorii toți ale hore, ajutarea toți de ne dederania pistusimi să facă o biserică de hora. Mine, când adun cu soția mea, Grigor Pilu. Și noi, cât pătum, fețum ațații aveam tifițerii și fețum una mușotiață în horă, și hora avea ananghiti un biserică tare. Că noi avem biserici, avem biserica conziană, avem acum, acolo făceam petegiunea, acolo făceam nuntele, acolo făceam și moartea și toate. Aici se făcea este. Aici biserică prepi se făcea o pozdipă de când se zborul, că o să facă una petegiune mușată, o să facă una curorizim, una numte, o să harau să ibe, toți o să crăsăsească de este biserică. Tața, decemți, Dumnezeu l-a ajutat, totul lor să ajutare de este biserică și hora întreagă se ajutare cu praz și dedere, ziabetuminte, să-l ajută totul lor hora să fie și ospeție, și soții ce avem la fără, ar ajutat și soți de grec. Mulți soți din grec ți-ar ajutat, ar dat un pre și venusul pistusiastă mă are dat pre bun de hectare soi și hrăsim toți ce fețăm în gheia cât mușată tu hora noastră. Care stau mulți veniți tu emisiunea noastră pe limba românește, steam heros și zbinează mele că tine ca o stea contribuită mult este biserică. Care stau mulți și voi să vinut, ta să vadă toți că ce facem noi în horă, să vadă, aici e bună, nu te noi rămegem, te toți horiați, te toți, așa bună să facă toate horă. Actare soi că aici livrat Dumnezeu, livrem noi, că este pistusime, este gheie mare, mă pistusești, anore să față nu-ți față, mă să ai pistusime. Care stau mult. Care stau mult și voi să vine toți. Domne Cola, bine veniți, to este emisiunea pe limba noastră rămânește. Azi fețum văzumul biserica și vă stânzeați dau zboră și tine că ca o chisi prota, voi aveți, știu că aveți vreri unul de lantă, mult este fără și fețul unui gheie bună. Ma vă stânzeați ca e fu cama pistusite este gheie, ca e fu cama
cam mucăieti ți rămânești. De uchisia este gheie, de sveți unui gheie mușată te coră. Zene dau. Bravo, mișa, ți mi trăbași unui gheie, ți mine au avut pic de dopte să biserică. Bă, le-ai dus până la dispută să mară tirană. Este biserică. L-am dus și oații și ne arăzează că îi dea și un zbor. Mine s-au rupt 3 milioane de noastre, voluntari, știi? M-a rugat și tine Terese, mine s-au rupt 3 ori câte zațiți. Ma nu feță să iei. Nu feță. Tora, mine aveam reac tot că feci de gate, pas de ani cu repleacă, oații. Și nici uite, ma a intrat făchie, a intrat munție și nu, nici că s-a vergurite să iei. Aici este biserică, brava și o făcioră, ma ne văcentii pe terud. Ne văcentii minimul bași tot aghighini, că vetum te biserică ți-ar fapte. Am avut de la toți hămeni, bravo, este sahte, este vărtetă, este nu vrea cu labdiciuia să anăsie să iei. Ori faptă nu, nu știa cu mintea, nu vetum tu injurii mama și toată România. Nu s-au cu mintea de să se ajungea hora noastră. Bravo și mulți ați feciuri așa, a lucrat mult bun. Și 2 ori salar s-a făcut toate, Pană Caporană și Guri Pilu, bravo Lucive, domnul cu un rugă, disă pe disă, domnul ca just voluntar s-a avut, bravo și lor, și a făcut un exact. Mine veneam ca tădziu și stăteam ca tădziu, mă nu aveam munții, că aici se munții ranieri, mă hrisesc, a făcut un lucru bun de biserică și te hrisește tine, ți veni și oții, o faci pasiunime să iei. Bravo vechibe și hrisesc mult. Aveți un vrere unul delantă și aveți pe susține la Dumnezeu și la biserică, de fețul este gheie mult mușată, mi nu vin și altă au văzut, tora a băgat și semne tot, bravo zvechibe, Hristos mult. Și ația mine Hristos mult, tine nu faci să gheie, remeniul este un gheie pe peșe. Aici să hămene tăietă. Domnule Petru, din veni și tu este misiunul pe limba noastră românește, la azi vinum de fețul mendienea aștie biserică. Și că am întrebat mine, tu horă, și ne arățea să zbăhăle acele mă bune de tine, mă voi tora să te treb tine că cum te siși prota, cum îți vine tu minte, cum de o ruhișa este gay, avea întă pe susține, avea întă dor de biserică, de Dumnezeu. Nu știu. Nu știu. Cum ruhiși prota? Nu știu. Cum îți vine tu minte de... Zic dreptatea nu știu. Era una zuhață. Era una mendimi ți slo duke beri cafei cu mulher minha. E dizeste mine să acuhez biserica și mas nu aveam mie, nu să aveam fapta este ei, nu aveam și muiera tu braț. Nu știu că mine vei este de ația creștine, de cam abunye. Vei nu este. Ma era una zuhață. Era un gei din Ucova. Noi nu e goală că vrem Dumnezeul. Noi vrem și Nucova. Și la schimb veniți la Nucova. Nucova, dar ei nu aveam acele probleme noastre, cum zic, mamerie, aușie, cu grețele hoare, ma vine Chirolul, mă zic, noi him frați cu neș, him vruți, him soți. Și autocoare că și mai mulți hmeni. Po, to aici moment him mai mulți rămeni și Sudea și unoare mă zic că zburăm da Dumnezeu și mă zic emisiunea a voastră și una gabimi. Ți noi nu him pachiță, noi Nucova him șumiță. Noi Nucova him 80% huriați. Greție sunt ei susute. Tora aici ei nu are nici steps, nici buniață, ma așa vine Chirolul, așa ne-a dus. Noi ne feți mai mulți. Ma înapoi noi vremea aducerea cu oamenii, nu avem un sapi cum aveam. Nu avem să spărțem ceva cu oamenii. Ia dzeni te chisera de ofiția și este gay. Cum o chisiși prota? Girișa vruia, zburaș cu veha, nesești la metropolia. Prota când a huhi, gri tu festa lihoriți, avem cate an casă. Dișe nu mi pisusire, dișe a hesere, dișe zesere ți ai zuhuse. Tu te tor vini cu inginierul
vin de atunci cu ortacul în el, i-a voi braț, în doi greți, oameni buni, mi-ajutare, când nu aveam mea, nes la Mitropolii, căftem leia al despotul, ne dă de golă leia. Aici de Iurucas. Despotul de Iurucas, ne dă de golă leia, nu aveam altă ajutare. Este biserică sfeții cu Leclea Nocovițului și cu Sădora Nocovițului. Și Sădora ți-a cam mare, am luat Panu Capuran și cu Guri Pilu. Aici doi oameni, vrafițerii căruța tinești, mă se ajută Dumnezeu, ca te zuă. Ar fapte cursime cât norime. De la Mitropolii, acuși că ta se pisușească hora, ta se pisușească oamenii, vreau să de un lucru. Acuși ieșiși. Oamenii badi cu frică. Oamenii badi cu frică mare, că e biserică. Nu știam că o să ajungeam, ta suficiam. Dar apoi ziceam, nu o să fac de 2 ei, o să fac de 5, de 6. Ara e greu să am în biserică în badi. Ajung și... Hai de Dar eu în el este... Omul ce avea pe braț, de când o și... Ți nu mi-a sperat din el. Nu mi-a sperat de biserică, nu mi-a sperat de ceva. Să ajutea Dumnezeu lumea din că avea cu sulfur. Feri din el și prinții în ei. Mine aici este azi, aici om ți este azi, eu am halale din el. De babi și de mame ți nu bine azi. Nu știu ce zic, aici biserică este une făcie mare de tot. Aici biserică vrea zic că mânății, ca fi om, m-ați vrea față îți vrea tu bani. Nu e lecul. Este sulfutul. Lechii poate să ai... Cât îți vrea. Nu le ie cu tine. Ești ver nu le ia cu nes. Sulfutul. Ești ver nu le ia cu nes. Lechile... O să hămeană tu bancă. O le hrăsează în poție, o le hrăsează cele mai, noi ați bani ți-a de fițeri, o să fițem. Chiar putem, să fițem buniață, tu duniau tragă, nu golă de biserică, mă să fițem buniață, tu duniau tragă. Buniața nu are fund. Așa este. Buniața e de toți. Bravo, Sibe, ți-ai fost și protunisiator te este gay și să ajutare și ți-ai mai înapoi? Cum zicești? Fere ajutarea oamenilor de hore, mine avui un comision de înapoi, era un control mare, aveam ficior, eram ținții ficior. Mine eram, mazea organizator, mă eram dininte. Aveam nași capuran, ți era reclamusi. Aveam landicip, ți era arcătare. Aveam Fredi Lavdanit, Chiciu Cocoșar, Lani Conț, era control logarie. Bravo. Dar nu ajungea ver, nu zăția ți Ionesia Islec. Pervești de aici aveam Costache Capuran, lucru mare, ia lechile, bagă lechile, scoate lechile, să nu mene ver, să ne fere, să nu zică ver zbor. Să zici înapoi, să-mi Panu Capuran și Guri Pilu, să îndoami ațeții vrea falinderimi mare. Soția în ei toți, aveam ficiori de Curceau, Lia Stefa, Dionis Tașu, 2 rămei de Curceau, aveam 2 egreți, Xedi Iani, ce era inginierul, Orta cu el, Panaiot, fratele meu, ce aveam de înapoi, dime mare. Feri din naș nu sfițiați-vă. Feri de hora întreagă nu sfițiați-vă. Nu sfițiați-vă. Prota este ața merita, este a ta, ca o chisești gea. Unul se iasă zuh. Tu te copia, un lupu se iasă. Fițești unui gea bună, ce o să hămene tieta, tu istorie, că ai fugi un brez, ine alant, ai o să hămene ti totana, că cai o chisie este gea. Tora îndrăsiți rămeni, nu vă să las neaduchita este gea, ti contributul ți-ar dată mai mult, to este hora, toți nocovițe de contribut, ma cam mai mult, cum zesum, prota este Petru Rud, după aia in Vasil Pilu ți-am luat o entrevistă, este Panu Capuran, ți-era mastur și ar faptă mult lucru, cu contribut și fără
fără praz, colă piliu ți-a răfut aușole hore, mulți ani, și avea un sulfut să ofiția biserica, ma nu putut să o facă, și azi vine ora de o fețără este biserică ahed mușată.
Ia te moi la fiate, lumea ta de agățai, Lărgui pe la cali, toți azi țățai. Ia te moi la fiate, lumea ta de agățai. Te voi la viate, ia tu n-ai trandeline, vine-ți vine acasă, tine cu gârdine. Ia te voi la viate, ia tu n-ai trandeline. Stăp de cuinicardi, că pare nu-i curaj. Ia te voi la viate, cât se mi-a gășat. Stăp de cuinicardi, că pare nu-i curaj. Ia te voi la viate, cât se mi-a gășat. Vine-ți vine acasă, tine ești afară. Ia te voi la viate, nu știm ca onoare. Vine-ți vine acasă, tine ești afară. Ia te voi la viate, nu știm ca onoare. Piciorul tot rasisore, poți faci more doiste core, piciorul tot rasisore. E poi a un more viaste din fare, e poi ficiorul tot rasisore, e poi a un more viaste din fare. Din core, e poca lunina more și ca soare, e poia une mea ste din core, e poca lunina și ca soare.
si moresti cervăsești, de pane lunge sau șești, de bolava si cervăsești, de pane lunge more sau șești. E potini timore fițești cumiaste, e pun la tot l'amore sti certăsiaste, e potini timore fițești cumiaste. Haideți, domnule! Dresiți rămeni minam grite și altore, ti tuți rămene, o ți mintuiesc, o ți ar gheur ti zițerii, văr istorii, văr problem. O rătășea ali Eurocasti este de faptul și emisionul nostru pe limba românește este tot în etum, să ne ajutăm unul de altă, să li beghem gheur tobilioc, o ți lipsești. Tora mahima, aici era mazeiu programul titora seara, până la întâsembătă si stus ghini, Dumnezeul și stămărie tot în cu noi. Noaptea bună! Thank you.